atât a fost și cu Istanbulul. Adio Europa, bine ați venit America. Băi! Bă! Rugați-vă să prindem... Doamne! Doamne ajută! Doamne ajută! Să ne luăm la revedere de la Europa pentru o perioadă de timp. Ți-ai să rup și țărașul, nu? Salut, vă rog! Deci noi dacă am prins să nu vină niciunul aici, știi cum este? Doamne ajută! Vezi, nu e aia, trebuie să le returnezi, că-ți bici, bai dacă Adrian. Păturica ai primit-o, Adrian? Avem aici HD, televizoare Ultra HD. Păi și altfel se vede, mă. Și mai pot să-l și ridic? Nu mai pot să ridic. Avem păturică, o luăm acasă. Spațiu, Doamne ajută. Niște pui cu ceva castraveți, cu parmezan, cu mămăliguțe, cu hummus și cu o salată și cu niște pâine și niște sos de tomată, cu un vinuleț frumos, corect și aferent. Toate bune, ce să mai... Masa e gata, s-a mâncat, s-a băut și acum ne delectăm cu niște videoclipuri cu animăluții. Pământul american. Gata, gata. Gata.